La reuniunea lotului de luni, jucătorii de la FC Ceahlăul au făcut cunoștință și cu noul antrenor Zemaria, care ulterior a condus primul antrenament la noua echipă. Singurul fotbalist care nu a participat la ședința de pregătire este moldoveanul Oleg Clonin. Mijlocașul petrean se află într-un proces de recuperare după accidentarea din tur și în cel mult 12 zile este așteptat să revină în iarbă. S-a recuperat, are ceva, acum are altceva probleme, dar în fine, asta e de o scurtă durată și sperăm cât mai repede să revii în lot. Tinerii jucători petreni au auzit de noul lor antrenor, în special din perioada când acesta a activat ca fotbalist la mai multe cluburi importante din Europa, dar și în tricoul echipei naționale a Braziliei. Da, bineînțeles, eram fan Inter și ținem cont că a jucat la Inter, îl știam. Cum vezi lupta la retrogradare? Luptă strânsă în care vor fi când foarte multe echipe care se vor bate la retrogradare. Acum să sperăm că la final vom fi deasupra celor 6 echipe care vor retrograda. Am auzit, dar eram foarte mic când el juca la nivel înalt, nu știam ce înseamnă fotbalul cu adevărat atunci. Mă bucură faptul că a venit un antrenor cu nume, titrat, dintr-un fotbal străin, a practicat un fotbal mare, sperăm să învățăm și noi acel fotbal mare de la dumnealui și să fim bine împreună. Zemaria a condus primul antrenament din acest an alături de secunzii Mihai Ionescu, Radu Lefter și Costel Ilie, dar și de Renzo Rossi, care va ocupa o funcție administrativă în cadrul clubului.